de salutare, mă zic nou la un episod de Clash Royale. Hai să intrăm în joc. Sunt 3 în clan. Am un clan battle. Hai să ne uităm. Oh, amândoi! Ce vă scot? Hai să jucăm un meci normal. După cum puteți vedea, am mai căzut în trofee, dar nu contează. Deci, hai să jucăm. Am luat de skeleton, mi l-am cumpărat cu 1000 de bani. Am făcut rost de bani, nu știu cum. Habar n-am cum. Am intrat mă pe Clash Royale și dăm cam 2000 de bani. Prima oară am vrut, ce să vă spun, am vrut ca să îmi iau, să-mi fac câte clan. Dar, dacă râzi la într-un, eu zic că nu ajunge, e destul. Punem și o minisecă, punem un carbon aici, putem de skeletonul, e foarte bun pentru el, dacă punem, după ce moare, zboară, are bomba aia, știți? Aia le ajută, dacă nu am moartă turnul, o să le moartă. Mai avea restul? Da, mai avea. Da, nu știu. Da, punem aici. Așteptăm de skeletonul, că este foarte bun. Punem aici bileșanță. Știu că o să fie, dar mai omoară el. Punem aici. Arbolul i-am dat încă un gen. Punem el mie încă nu le iau toate. Probabil. Numai că un roz, numai skeleton mi-am scos, i-am bănut. Mult mai bine fără ei. Mult mai bine. Deci, cu skeletonul, eu aproape nimic nu făceam. Nu mă uitam la nimic. Mă zic că skeletul era bun, dar pentru mine nu știu. Da. Și la măsare în contenderă. Se puse la casă la mine. Gata. 3-2. Călând. Dar nu mai dă nimic. Nu mai joc Clan Battle. Tot să mutez aici, așa.
În anii 7. Cred că Mariana a trecut în anii 7. Cum? Stați un pic. Marina cu multă lavă. Să arată Marina cu multă lavă. Asta? Castle House. Oh, da. În arena 6. N-are nicio legendară, cred. Eu trebuie să ajung în arena 10. 9, de fapt. Îmi place foarte mult că unde ăsta. Gata. Are fix 100 donate, Marian. Așa, să vedem. Acum. Nu cred că are nicio legendară. Doamna Maria nu de asta. Acest episod este un pic mai... Nu sunteți obligați să dați like sau să vă abonați. Dar nu. Renunțați la ceasul, dar nu. Pe vine Genzig. Deci se ține foarte bine. Este la arena 3, parcă. În real este la arena 6, deci e foarte bine. Așa, așteptăm să intre cineva cu noi. Filmam, da. Astăzi facem vlog, deci Dierj Friendly Battle.
Dar odată termină episodul, dar nu. Dar bine. Să vedem, așa. Să ies un pic, să intru la game și să văd ce mai face. El ce joacă? Nu știu. Nu știu cum să dau ca să mă joc în altă arenă. Habar n-am. Mă joc aici training job. Până așa. Până asta așa, mică. Nu atât. Eu continui să mă joc cu asta. Este un deck foarte bun. În el mai am nevoie de un, adică n-am. Aș putea să-mi bag minionii, muscheterul, dar nu-mi bag nimic deocamdată. Aștept să vezi cineva în Clash Battle cu mine. Și de faceți Clash Battle, încheia episodul. Păi, da. Să văd ce fac. Training camp. Mă jucam în training camp. Cum arată măcii? Mă bate. Da. Am pierdut, ați văzut. Deci cam acesta a fost videoclipul de astăzi, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa!